Salutări, oameni buni! Eu sunt David Trimi și acesta este K31. Noi suntem într-un turneu, ne îndreptăm spre masă să mâncăm. Ne îndreptăm spre masă. Da, băi, ce facem, mă? Așa? Ia uitați-vă la asta ce moacă are. Așa? Bine că și eu am așa mai... Mergeți cu noi la tațele sau? Și dacă nu știați, sport ochelari. Așa? Și este un Brad, un comuna Brad, dacă vreți să vă arăt și... Bă, dar unde se dă să întorc camera, că aici nu scrie. Păi nu poți. Nu pot. Dacă vă arăt așa frumos. Vedeți, ha? Așa, bravo. Vedeți? De acolo aia cred că e toaletă de acolo, bă. Ce naibii aia, bă. Eu vă întreb aici. Așa, cred că vedeți. Așa, vedeți, dar ați fi de aici. Cer scuze, pe de-aia știam că închid weekend. Da. Filmează bordul, man. Ia bordul, man. Da, nu. Și mai ales că Acela din fața noastră este un coleg de la mine de la fotbal. Un liv. Un liv. Da. Și ce să mai zic eu? Ăsta are 22, numărul eu am 3. Ăsta joacă fundaș stângă, joc mijlocaș. După Dani Alves Junior. Trebuie să trageți tare. trage tare, mai avem decât un singur meci cu Finala cu Kinder. Cu Kinder Târgoviște, îi batem de uscă. Sperăm. Acum să vă văd. Da? Bă, ca să știți cam atât a fost. Hai, pa! Da, la noi în echipă e și Denis the Gamer, cam așa cheamă acum. Da, chemat de Inside. Așa, mai e Mario Pârvu. Cine că nu-l cheamă Mario Chiuru? Bine, și cam atât a fost. La revedere! Salut! Noi suntem Sergiu și Andrei, băieții aia care te fac să râzi pe scenă și pe net. Și avem o mare problemă. Stai, bă, că-ți mai Fotbalul. Da, ce vrea Sergiu să zică este